Salut! Sunt Ionuț și astăzi o să jucăm NBA 2013. Eu, pentru început, am ales să joc cu Miami Heat. Miami Heat contra celor de la Chicago Bulls. Am umblat aici la sonor ca să dau mai încet, să nu se audă, să nu intre vocea comentatorilor peste mine, să înțeleagă, nu, cât de cât. Să-i dăm drumul. Bulls opening lineup. Irvin out there at Green. And it's Michael Jordan. Then there's Macy. And it's Oakley in at the front. On for the Heat. Vedeți, am pus să controlez doar pe LeBron James. Eu controlez doar un singur jucător. Vedem ce asta. Primul coș. LeBron's now got the first basket of the game for the Heat. He's on the board early. The first to strike there. Nice hoop. Back to Green. Dați-mi ceva. Ceva nu-i bine pe aici. Să intru aici să văd ceva. Dăm de tot să vedem. Așa, să vedem cum s-aude acum. Perfect. Bun. Țin să vă spun că eu nu sunt un mare fan al basketului, dar joc așa de plictiseală, că n-am ce să joc acum. M-am gândit să fac un gameplay pentru este jocul ăsta. Încă un coș. Ai, tati. Prima părere arată joc. Are o grafică frumoasă. Detaliile, după cum se vede, sunt la maxim. Este un joc frumos, bine realizat. Asist, Bosch, James, dribbling, aruncă. Ce norocos a fost ăsta. Da, principalul e că e coș, nu? Bun. Hai, bine, tata. Cerc simplu careul lor. Dacă se poate spune careu. Bun. Să vă spun, eu am ales să joc cu Miami Heat pentru că sunt un fan al lui LeBron James și îmi place cum joacă, iată, stilul lui de a juca și de, cum să vă spun, place pur și simplu. Vezi și aici, la fiecare fază, aproape la fiecare fază marchează. Sunt basketbaliști de clasă mondială. Nici mai pune probleme. Pasăm. Înapoi. Dribbling. Și la coș. Atât. Eu o să am ocazia să încerc să dau și un slam dunk, să ies ce de spectaculos îi această execuție. Atât. Bine, James, bine, bravo. Recuperările nu mă prea de scurt pentru că joc pe tastatură, nu? Și nu cam ies combinații. Combinații nu ies, pot să driblez ca de pe consolă. Asta este. Am greșit aici pasă.
De exemplu, Slam. Se joacă meci aprins. Meci interesant să fie. Foarte interesant. Deci, ce vă spuneam? LeBron e zeu la Miami. Prima repriză, 16 puncte, toate coșurile ele le-au marcat. Așa încă. Bun. Bun, LeBron, bun. 18 puncte. Hai. Deci încercăm un slam. Nimic. Nici măcar coș. Frumos. Hai, încercăm una de 3 puncte. Hai, prea tare. Prea tare, prea tare. Get going! Back, back. Go screen. Got you. După cum știați, eu sunt administratorul canalului Spartan Game. Și sper să aibă succes. Vreau să prind cât mai mulți în această comunitate, să strâng cât mai mulți subscriberi, abonați, pentru să ne distrăm împreună, să socializăm, care vor să facem parteneriat de gaming, facem serii de jocuri împreună, să facem, după cum am zis, gata prima repriză, conducem cu 24-16, începe a doua repriză. Deci să revin despre canalul meu. Vreau să mai dați și voi sugestii despre ce gameplay-uri ați mai dori să fac, ce genuri de jocuri vă plac, dați niște sugestii și voi. Așa că văd că mi-a schimbat jucătorul, nu știu de ce, dar cred că nici l-au scos pe LeBron. Aoleu, coș de 3 puncte. Bine. Bun. Deci să mă prezint mai pentru voi, să mă prezint, să vă spun de unde sunt, câți ani am. Mă numesc Ionuț, sunt din Sighetul Marmației, județul Maramureș, am 17 ani, sunt la liceu, îmi place, sunt un gamer răit, îmi place și îmi doresc să joc fiecare joc nou apărut, să fac
câte o serie din fiecare joc nou apărut, îmi cer scuze. Hai să socializez. După cum vedeți, de aceea am făcut acest canal de YouTube, să cunosc mai mulți YouTuberi români și nu numai. Descoperi voi pe parcurs. Să revenim la rog. Ia îl controlez acum pe A. N-am prea auzit de el, dar văd că se descurcă destul de bine. Am dat un coș de 3 puncte cu el. Mișcă binișor. Până acum. S-a cerut timeout. Intrat LeBron. Bun. Haideți, Auti. Vine, vine. Ah. Bine. Totuși coș. LeBron. Față în față, dribbling. Am uitat că am... Hai, mă scuzați. Sunt puțin răcit acum și nu pot. Pentru pauzele astea din videoclip, din filmuleț. Mă scuzați, sunt puțin răcit și nu pot. Mă doare și gâtul și nu pot vorbi chiar tot timpul. Sper să mă înțelegeți. Cu pentru pe coș. Am încercat aici de procedare, dar n-a prea reușit. Mă duc aici să-mi ajut cu echipierul. Am reușit. Acum am pornit pe contraatac. Și un slam dunk. Incredibil de LeBron. Păcat că nu a lăsat ăștia replay-ul. După viitor m-am gândit să fac gameplay și din FIFA. Eu de obicei joc FIFA. Jocurile mele jocul pe care joc cel mai des. După aia mai place să joc și shootere, cum ar fi Call of Duty, Battlefield. Mai îmi place să joc și jocuri gen Racing. Orice, Need for Speed. Jocuri astea tari, reușite, cu o grafică frumoasă, cu... Na, cum să vă spun. Mai pe viitor m-am gândit să fac o serie din Call of Duty 3 Modern Warfare. Ce ziceți? Ar fi o serie bună? V-ar plăcea sau... Sau să caut altceva. O fază periculoasă. Mânurile și... Dați-aș cu mânurile peste cap. Mai sunt 7 secunde, în 2 sfert.